Brandul german USH produce o gamă vastă de scule, cum ar fi burghie, șurubelnițe, biți, precum și alte unelte speciale. Șurubelnițele port-bit echipate de la USH sunt prevăzute cu un mâner ergonomic care asigură o experiență plăcută la manevrare și o tijă telescopică cu o lungime extensibilă de la 195 până la 280 de mm, putând fi ajustată în funcție de necesitățile zonei și a spațiului de lucru. Capul port-bit este dotat cu un magnet, prevenind pierderea accidentală a bitului. Această șurubelniță este prevăzută de asemenea cu un spațiu de stocare cu 8 biți, ceea ce permite transformarea ei în 8 tipuri de șurubelnițe diferite.